Taci. Stinge aia. Da, trece. Urgent, stinge-o. Salutare prieteni, eu sunt Sergiu și astăzi facem un vlog horror în sfârșit cu Alex. Primul vlog și să sperăm că nu e și ultimul, cum zice el. Nu știu, am o presimțire că Să sperăm că mai avem o șansă să mai mergem la următoarele vloguri horror pe care le plănuim de ceva timp. că da. Sigur. Astăzi mergem într-un loc în care am mai fost deja, eu. Și Eu îmi doream de multă vreme să merg, dar nu știu cum de n-am fost. Mie încă nu vine să cred că merg acolo. M-a luat plânsul ori de la frig, ori de la ceva, nu știu, ceva ciudat cu seara asta. Da, cred că e un semn să nu mai mergem, că până înainte au trecut o mașină de pompieri și am zis că bă, e grav. Da, deci Alex ne-a părăsit, nu mai vine, mergem numai noi. În locul ăsta... Ai fost? Dar ai fost Costa? Ai fost Costa. Mamă, dar nu Bă, vreau. dar ce pulpuia așa rău lângă tine? Ia. Bă, nu? De la urecu acolo. Locul ăsta are o poveste foarte stranie. Să sperăm că nu o să ne speriem foarte tare de data asta. Și știți, voi cunoașteți locul, o să pot să vă zic că data trecută n-am văzut vreun tren, dar să sperăm că nu îl găsim nici de data asta. Bă, păcat mă să nu. Eu zic că sigur trece azi. Doamne. Garantat. E și în timp să La ce noroc am eu, astăzi dăm de tren acolo. Măcar avem și noi să ne punem așa pe jos, sub șine, unde ce facem? Nu, avem niște locuri de refugiu, dar nu știu ce să zic. E clar. Cred că e un pic cam grav. Hai, salut că mă sună cineva. Înainte să plecăm spre această locație, nu uitați să ne dați un follow pe Instagram, un subscribe lui Alex și un subscribe nouă, bineînțeles, și un like la acest videoclip ca să putem să mergem la locație cu noroc. Hai că mai ajungem. Deci Deci mai avem și 40 de minute până acolo. Și ajungem la 3 dimineața, da, la ora aia bună. 2 dimineața, vă dați seama. Nu uitați să dați subscribe. Hai să-i dăm. Șervețelul ăla de pe bord să nu-l băgați în seamă, că noi punem camera acolo și o sprijinim de bord cu șervețelul ăla. Dar cam asta este treaba când faci vloguri și nu ești pregătit pentru asta. Dacă n-ai un GoPro, cam așa urmează să faci. Chiar acum ne pregăteam să plecăm și sunt cu Alex în telefon și ce zici, bă, mai mergem? Bă, nu știu sincer. Nu știu. Ideea e că tu vezi la ce oră ajungem? Le-ai zis oamenilor? Bă, nu le-am zis, dar ajungem la 3 dimineața, 3 fără 20, cam pe acolo ajung. Băi, hai că vorbim dacă e. Băi, și eu zic. Fii atent, dăm cu banul, că am aici un ban. 50 o să fie că nu mergem, da? Așa? Bă! Deci fiți atenți, nu mă uit. Bă, o picat că mergem! Du-te, mă. Bă, nu-i bine! E stricată moneda, bă, arunc-o. Bă, nu-i bine! Băieții mei, a venit și momentul mult așteptat. Mergem în sfârșit la încă un loc horror și să sperăm că nu o să ne fie frică și de data asta. De data asta mergem în premieră cu Alex Montrey și să sperăm că o să fie totul bine. Chiar acum mai avem 29 de minute până la locația la care trebuie să ajungem, adică tunelul Bântuit Teliu. Din câte știu, este cel mai lung tunel din România și care are o poveste foarte stranie în spate. Nu știu ce crede Alex despre locația în care o să mergem, dar este puțin sketchy locul în care o să ne lăsăm mașinile și știu că el este foarte perfecționist cu asta. Sunt curios care o să fie părerea lui despre locul în care o să ne lăsăm mașinile. Am ajuns aici, dar nu se vede ca pe cameră, se vede mult mai rău. Bă, nu-i da drumul la lanterna aia, bă. Eu am început tare. Doamne, bă. Bă, băieți, e groasă și casa aia, acolo este casa lui Colțână. Aia e gravă, bă, izbecurile aprinse data trecută nu erau. Noi suntem mega speriați și trece mare tir pe lângă noi. De mă cac pe mine, bă, suntem la intrarea în tunel, dar e paznic de data asta, bă. Nu-i bine, bă. Bă, trec mașini, bă, câini aici. Bă, nu-i bine. Noi nu avem un plan. Dacă vin câini sau ceva, ce Ai facem? electroșocul. Bă, Am și eu, te vrei să dau? nu. O să vă arăt chiar acum tunelul. Știu că nu o se vadă foarte bine, dar nu pot să aprind lumina, că nu e deloc o idee bună, dar chiar acolo este tunelul. Ce facem, mă, intrăm? Hai, mă, hai să mergem. Mamă, că suntem așa aproape. Bă, băieți, deci e absolut groaznică treaba. Cu paznicul ăla sus acolo. Hai că revenim din tunel. Gata, nu mai avem cum să ne întoarcem. Bă, Noi ar trebui să o lăsăm undeva pe aici. bă, aici ar trebui să o lăsăm, dar eu dacă mă opresc aici rămân. Doamne, pe unde ne-am băgat, clan. Bă, noi nu mai putem să întoarcem de aici, bă. Bă, nu văd. Hai să ne întoarcem cumva. Bă, nu-mi vine să cred ce facem noi acum, bă.
Bă, vezi că rămânem. Bă, să nu te oprești, bă, orice ai face să nu te oprești. Și eu nu pot, mă, stai că vreau să mă întorc cu fața, că mi-e nu place merg cu spatele. Bă, nici mie, dar... Vai de capul nostru ce am făcut. Ia. Aici e râu, bă, să nu te oprești, bă. Băi, cum e tunelul ăsta? Suntem aici. Am reușit. O să aprind chiar acum lumina ca să vedeți unde urmează să intrăm. Acesta este tunelul bântuit de la Deiu. 4 și 15 minute, știu. Nici mie nu vine să cred, dar o să vă povestim imediat. Cum? Haideți mai întâi să intrăm. Doamne, când veniți, cred că nu este aici. Bă, am grijă la sticlă. Bă, s-o bă bere aici, un pe de Timișoreana de la corect. Povești lumina aia? Este în joc. Bă, o fi cineva acolo, ne-a văzut deja. Bă, nu știu dacă tu ai observat, dar noi am văzut ceva în capătul tunelului și acum nu mai vedem. Și chestia asta mă neliniștește într-un hal. Și cel mai horror lucru este că se aude o apă. Auzi? Da. Bă, știi ce am văzut eu și este foarte horror? Hmm? Da, uite-te în tavan. Da, e acolo unde am pus asta. Zici că e unde iar, frate. Da, dar Zici știi că e și mai unde nasol? iar. Fix de acolo, din capătul tunelului, locul unde am venit noi mai devreme, tot se aprinde o lumină și se stinge foarte rapid. Chiar acum am pornit lumina la maxim, însă o să vreau chiar acum să stingem toate luminile ca să înțelegeți cum ne simțim noi Doamne. în acest moment. Ești pregătit? Bine. Hai să le stingem. Ești gata? 2, 3 și... Deci cam asta este tot ce vedem noi acum. Bă, Dar ca să vă simțiți totuși mai în siguranță, o să pornesc ISO-ul din cameră, ia stinge aia. Bă. Stinge. bă, mi-e frică, bă. Nici măcar, deci am ISO-ul la 400.000, nu 600. Bă, mi-e frică, bă. Ok, hai să revenim la normal. Doamne. Să ne uităm față-spate. Dar chiar, ia dă-i cu lanterna. Bă, deci tu vezi cum e tavanul ăsta? Da. Nasol. Hai să Bă, mergem. da. Hai să Bă, mergem. aici e ușa, bă. Unde, mă? Aici, bă. Pe dreapta. Bă. Am închis. Ăsta e un refugiu. Bă, da. Cineva a făcut foc aici, bă. Un lucru safe în acest tunel este faptul că nu sunt două șine, adică nu se circulă Bă, pe două sensuri. bă, ce zici de șina asta, de în mijloc de șine? Bă, nu știu ce se întâmplă aici, doar că mă simt în siguranță pentru că avem refugiul ăsta de aici și refugiul ăla de acolo. Adică, în cel mai rău caz, zicem că ne aprinde trenul aici, putem să ne refugiem aici, în partea asta, sau în acele refugii. Oricum, Sergiu, aparent, nu era el foarte bine informat pentru că el mi-a spus că nu mai trece trenul pe aici, dar aparent trece trenul prin acest tunel și noi stăm fix pe șina de tren. Bine, de fapt, Sergiu stă, eu sunt aici. Fix lângă. Ești pregătit pentru următorul nivel? Dacă tot filmăm clipul ăsta acolo? Nu. Este timpul pentru acest dispozitiv EMF Reader de pe Phasmophobia. L-am pornit și e pe verde deocamdată. Ok. Hai să mergem înainte. Se tot aude. Aparatul ăsta văd că încă e ok. Nu? Trebuie să aprinzi și tu aia, bă, că mi-e frică. Bă, eu las asta din mână, că dacă se- bă. Adevărat? Ce s-a auzit acolo? este cam aprită. Unde bă? Bă, pick up aici. Bă, s-a auzit un tren, mă jur pe cea mai sfânt. Bă, hai în refugiu, hai repede în refugiu. Bă, hai să ne grăbim pe la următorul refugiu. Hai repede. Taci. Ia stingea un pic. Bă, se aude un bas de tren. Doamne, ce s-a transformat noaptea asta? Deci chiar acum stau în băschiți. Am fugit de tren. Bă, ia taci un pic.
stinge aia. Da, trece. Urgent, stinge-o. Doamne. Bă, vine trenul. Te auzi? Nu venea trenul, bro. Zile oamenilor. Să fiu de știu. Bă, dă-o măsa de treabă, bă. Este. Ce am ajuns noi să facem o noapte. Este. Doamne, ce idee are, mă întreb. Bă, s-a oprit acolo, bă. S-a oprit acolo. Adevărat. Bă, de ce s-a oprit în tunel, bă? Nu s-au oprit multe, că e schimbul lor acasă. Hai, mergi să filmăm. Bă, stinge bă becul că ne vede ăla. Mamă, cum se văd stopurile alea de tren acolo. Deci, bă, băieți, după cum ați văzut, eu am vrut să mai țin acest speech și mai înainte, dar a trecut trenul. Eu încă văd puțin luminițele roșii de la tren acolo în spate. Ne-a speriat destul de tare, ce să zic. Prima dată auzeam tot felul de zgomote, după aia... Nu, prima dată auzeam câini, după aia auzeam tot felul de zgomote, după aia pica apă din cer, din tavan, din orice. Și după aia a trecut trenul. Bă, ceva mai horror de atât. Deci dați-mi și mie un subscribe și lui Alex, că vedeți voi ce ne riscăm noi pentru voi. Să vă arătăm locațiile astea destul de creepy. Eu vreau acasă. Și eu vreau acasă. Acum mergem spre... Bă, auzi? Cum ar fi acum să nu mai... Ce? Bă, mai vine ceva în față. Bă, nu știu, văd ceva roșu acolo, tu vezi? Unde? Acolo în capăt. Stai că m-a picat camera. Păi băieți, deci acum 1 kilometru și un pic o să avem de mers înapoi spre mașini. Sper să le mai găsim. Doamne, ce aventură! Horror, nu? Da. Uitați-vă și voi unde am mers noi 1 kilometru. Acum vedeți și voi ce încredere au prins. Merge tare, calcă tare pe jos. Erau câini înainte, mergeam așa încet. Nu mai e frică, mă. Mie mi-e frică. Bă, mergi și tu mai încet, bă. Mergi mai încet. Doamne. Bă, lasă lanterna. Bă, să ia băgă lanterna în ochi, că câine lui. Bă, nu că e acolo, bă. Hai să mergem. Bă, hai. Uite, mău. Doamne. Vedeți voi pe vlogul lui Alex de cine am fugit?